Ja, ich kann das andere oder sehr groß. Thank you.
Para, bajci! Šedi šuva, šedi, gane bi jam ga stavio. Ne, ama stava stav bez buke. Daj, bacu, bacu! Ok, hvala, šo? Simi! A, da, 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 Arsen, abojci je semo! Thank you.
Ascoltiamo, ascoltiamo. Vedi. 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 Vedi.
ასე ის რა დაიკეთე შუაში შუი და გაზიო შეკეო Hey!
Ты
Давай, давай.
Asse, chacun de toi, c'est lui passe, asse. Nu ar pe mine, pșui, da! Hai, hai, hai! Da, da, da! Să scrie și eu.
O zaman çok sürdü. Yeah.
Thank you.
Para, para. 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 Para